seară, să ne faceți companie. Cum vedeți scris aici, noi am învățat, ne-am pregătit, am perseverat și am vrea să vă ajutăm să prosperați, așa că vă prezentăm în această seară o minunată oportunitate. Vă rugăm să fiți foarte atenți și haideți să începem, a zice. Eu mă prezint. Mă numesc Roxana Ungureanu. Haideți să vă zic ceva ce nu v-am zis până acum, probabil. Pentru cei care sunt noi, începem cu piciorul drept, să zicem. Eu, ca toți ceilalți, am trăit în România până la vârsta de 23 de ani. Bineînțeles, am făcut școala, am crescut până 7 ani, am avut educație foarte bună, foarte bună din partea bunicilor mei. După cei 7 ani de educație minunată cu bunicii mei, am trecut la școală și am făcut liceul, am terminat universitatea cu Roxana, nu te mai auzim. Încearcă să închizi. Hop. Roxana? Nu te auzim. Microfonul, ți-e închis microfonul. Rezolv imediat problema. Roxana, eventual te cam auzi întrerupt, eventual dacă e necesar închizi videocamera ca să ai acces mai bun la audio. Ok, perfect. Atunci fac așa ca să aveți o cursivitate. Ok. Se vede prezentarea, nu? Nu ai screenshot. Ok. Scuzați-mă, m-am pierdut un pic în tehnologie. Îmi revin imediat. Ok. Se vede acum? Vedem ecranul tău, dar nu vedem prezentarea. Suntem? Se vede? Se vede ecranul tău, nu se vede prezentarea. Ar trebui să se vadă, pentru că eu am făcut share. Da, dar avem ecranul tău, te văd pe ecran la tine. Atunci o facem din nou. Scuzați, 5 secunde. Prezentarea. Acum da. Acum e ok, poți să continui. Ok. Ok. În seara asta internetul trebuie să ne facă șotic, ca de obicei. Nu s-a săturat cu carantina respectivă, cât ne face probleme carantina, ne mai face și el probleme. Dar haideți să fim pozitivi un pic, cel puțin. Unde am rămas? De unde m-ați auzit? De unde nu m-ați mai auzit? De unde ai început să vorbești de tine? Poți să continui. Adela? Adela? Da, te aud. Ok, păi nu mai auzeam pe nimeni. Crezusem că a căzut din nou internet. Ok, perfect. Deci, o iau de la capăt sau ați auzit că am trecut prin toate etapele de învățământ, am ajuns la universitate, am făcut ceea ce trebuia să fac, am luat licența, am adus o bucurie mamei mele, care ține foarte mult la diplome, dar viața care e capricioasă și ambițiile mele m-au adus departe pe tărâmuri la 3000 de kilometri și anume în Sicilia. În această seară vă găzduiesc de aici, din Sicilia. Acest proiect, această oportunitate despre care vreau să vă vorbesc, practic, mi-a fost prezentată de top managerul meu,
dar în primul rând de prietena mea cea mai bună, Adela Precup, care vă va vorbi mai târziu. Și în acest moment am ajuns cu brio la calificarea de manager. Sunt promotor al programului NEM, coproprietar al proiectului Crypto Unit, investitor profesionist și antreprenor. Subiectele acestei seri sunt piața de muncă, ce reprezintă programul Crypto Unit, educație și formare, cum să devii coproprietar în companii de unde să primești câștiguri pasive, despre care vom vorbi mai târziu, business multilevel crowd investing, un termen nou, dar va fi explicat și acesta, ce este portofoliul global NEM, promoții și noutăți. Sunteți la curent cu faptul că doar 10% dintre persoane dețin 90% din bogății? E bine, aș putea să vă spun mai sigur că doar 9 familii în toată lumea dețin 90% din bogății, dar haideți puțin să vedem care sunt cele 4 categorii de persoane care muncesc în sistemul mondial. Acestea sunt angajatul, antreprenorul, persoanele de afaceri și investitorul. Angajatul, prin care am trecut marea majoritate și cred că oricum suntem marea majoritate în această categorie, începând de la mine care lucrez în Sicilia într-un restaurant de take-away, de mâncare. Angajatul ce Roxana, nu te mai auzim și s-a pierdut și prezentarea. Roxana, ne auzi? Ok, așa se vede. Se vede, Roxana, Da, vă aud. internetul. Voi mă auziți? Da. Ok. M-ați auzit până la... Până la partea în care explicai despre angajat. În cazul în care îți Ok. cade internetul și ai dificultăți, pot să preiau eu, Roxana, dacă e necesar. Bine? Mă auzi? Cum consideri tu, Adela? Pentru mine, eu pot să încerc, dar nu garantez. Da, eu te aud. Ok. Hai să mai încercăm. Continuă tu și dacă se mai întâmplă o dată să cade internetul, atunci preiau eu prezentarea. Bine? Ok, pentru că... Exact, pentru... Ok, perfect. Okay. Probabil mă auziți, nu? Acum, okay, da, perfect. continuă. Scuzați, okay, se mai întâmplă, nu e vina noastră, e tehnologia, dar sperăm că de data asta să poată să continue discursul Roxana și în cazul în care se întâmplă să piardă iarăși internetul, am să preiau eu. Cu mare plăcere și cu mare plăcere, pentru că veți rămâne pe mâini foarte bune, dar cu mare displăcere din partea mea, neplăcere din partea mea, pentru că nu am bucuria de a vă prezenta. Dar sper ca în seara asta internetul să fie exact așa cum i-am zis eu înainte, să nu facă șotii. Ok, deci angajatul este o persoană care trăiește dintr-un salariu, fapt pentru care el va reuși visuri foarte înalte și de aceea nu va ajunge foarte greu să facă parte dintr-o categorie a persoanelor bogate, cu multă muncă. El la bătrânețe va trăi dintr-o pensie statală. Antreprenorul este o persoană care are încredere în el însuși și de aceea el conduce activități și oferă servicii în schimbul unui preț prestabilit. El are responsabilitate asupra hotărârilor sale, dar din păcate are foarte puțin timp pentru el însuși, deoarece având o firmă lui, el se preocupă de bunul mers al acestei firme, iar în cazul în care această firmă nu mai are profituri sau se întâmplă să nu-i mai intre bani, el practic se va
va trebui să se ocupe nu atât de el cât de angajații săi care sunt responsabilitatea lui. Între aceste două categorii, angajatul și antreprenor, se găsesc să zicem, 90% dintre persoanele care dețin 10% din bani. În schimb, antreprenorul, încercând să crească, poate trece în categoria persoanelor de afaceri. Persoanele de afaceri au activități pe cont propriu, care le să trăiască destul de bine, au responsabilitate deplină asupra hotărârilor sale, deoarece sunt în continuă căutare a oportunităților care să-i ajute să aibă profituri mai înalte, ei pot trece foarte ușor în cea de-a 4 categorie, și anume aceea a investitorilor. Investitorul este o persoană care el deja are capital pentru a investi în companii și în titluri de proprietate. Aceste investiții, bineînțeles, îi aduc profituri destul de mari, care îi permit să trăiască așa cum vrea el. Are responsabilitate deplină asupra deciziilor sale, iar el nu muncește pentru bani. Ce face ca banul să muncească pentru el? Datorită investițiilor pe care le face. Între aceste două categorii, practic, se găsește acel 10% dintre persoanele care dețin 90% din bani. Dar mergem mai departe. Sper că mă auziți. Dacă mă auziți, spuneți-mi un plus. Ați vrea să faceți parte din categoria investitorilor. Haideți să vedem dacă sunteți atenți. Ok. Nu văd răspunsuri. Ok. Începem să vedem un răspuns. Perfect. Vorbim despre... Foarte bine, vă mulțumesc pentru răspunsurile dumneavoastră și pentru atenție. Deci, haideți să vă prezint o persoană care pentru compania noastră este foarte importantă. El se numește Andrei Kavratov. Este directorul general al grupului de societăți NEM, autor, fondator și director general al proiectului de educație al Academiei Investitorului Privat, investitor profesionist, multidisciplinar și om de afaceri, autorul programului Crypto Unit. În Rusia, el are un program de televiziune care se numește Secretul Milionarilor cu Andrei Kavratov. A fost premiat ca și cel mai bun business coach pentru dezvoltare personală, financiară și de investiții în 2018 în Times. Nu în ultimul rând, fiind o persoană care promovează pacea, el este președintele Consiliului pentru Investiții al Asociației Publice Internaționale, Generalii din Lume pentru Pace. El este un adevărat visător și visul lui cel mai mare era acela de a reuși să alfabetizeze 15% din populația mondială și să ajute pe aceștia să-și multiplice și să își conserve economiile sau câștigurile pe care le-au avut în timp. El a fondat Academia Investitorului Privat în 2011 și înainte ca să devină portal online, această academie a educat peste 100.000 de studenți prin cursurile sale de educație. În acest moment este un portal online și noi ne educăm un număr de 1.325.000 de persoane, ne educăm datorită cursurilor sale de educație, care educația este o etapă foarte importantă, așa cum am zis și la început. Noi obținem o educație foarte bună datorită părinților, bunicilor în primii 7 ani de viață. După aceea trecem prin toate perioadele, dar educația cea mai importantă, odată terminată educația școlară, este aceea pe care ți-o faci
tu însuți. Educația practic te ajută să ai o bunăstare în ceea ce privește cariera și ca și finanțe. Ar fi multe citate asupra educației. Eu, cum îmi plac citatele, aș vrea să vă zic unul din literatura noastră, și anume acela pe care l-a spus Mihail Sadoveanu. Adevărat că mai cinstit lucru și mai scump, mai curat decât omul procopsit de la învățătură. Perfect. Cursurile de educație ale Academiei Investitorului Privat au ca tematici 8 reguli ale investitorului privat. Este cineva curios să știe care sunt aceste reguli? Un plus, vă rog frumos, sau un minus, dacă nu sunteți interesați, dar să înțeleg că nu este nimeni, nu mă aude nimeni pe chat? Ba, da, văd că cineva mă aude. Perfect. Haideți că dacă tot v-am stârnit curiozitatea să vă vorbesc despre una în special care mie îmi place foarte mult și pe care ar trebui să ne învețe părinții noștri de mici copii. Că probabil dacă n-ar învăța de mici copii această regulă, în jurul vârstei de 14 ani deja am putea să devenim investitori. Și anume aceea de a vă recompensa pe voi înși vă pentru munca pe care o depuneți, punând deoparte în pușculiță, cum s-ar zice, 10% din câștigurile dumneavoastră. Pentru restul celorlalte reguli, vă invit foarte frumos să vă adresați persoanelor care v-au invitat în această seară și să întrebați frumos care sunt celelalte 7 reguli. Alte tematici sunt primii pași în investițiile private, 12 nivele de dezvoltare ale investitorului privat, educație pentru investitorii privați la distanță, o numim magie, dar nu este magie pentru că este toată matematică. Cum poate $1 să devină $1.000.000? Baze de capitalizare, trading pe bursă, 12 cursuri de educație bază pentru investitori privați, iar pentru cei care sunt ambițioși, ca și mine, există un curs online profesional pe lângă toate celelalte cursuri care sunt minunate, și anume consultant de investiții. Să nu vrea ca noi numai să studiem, el vrea ca să ne mai și distrăm. De aceea Roxana, nu te mai auzim. Ok, vedeți? Acum vedeți ecranul? Nu, Roxana. A ieșit de tot și nu se mai auzea deloc. Și te auzi foarte rău, e chiar cu intermitență, nu știu. Ok, vrei să continui tu, Adela? Nu vreau să ținem persoanele... Dacă vrei să continui tu... Nu reușești să faci colegarea cu hotspot de pe telefonul tău la calculator? Nu, din păcate nu am probleme cu telefonul în ultimul timp și nu reușesc. Dacă se aude, pot să continui. Nu știu cum ziceți voi. Încearcă din nou, dar nu avem imaginea, Roxana. Ok, atunci vrei să faci tu condividerea ca eu să continui? Probabil... Da, hai să încercăm și așa. Ok, hai să încercăm. Mergem în sus. Suntem la... Ok. Vine mai ușor așa? Stai puțin. Ok, perfect. Mă auziți bine așa? Da. Ok, perfect. Atunci mergem în continuare așa? Ce ziceți? Da, da. Mai încercăm? Mai dăm o șansă? Da. Ok, perfect. Deci vă vorbeam despre acest simulator de business care
care practic pentru prietena mea deosebită Adela este foarte, foarte important și nu numai pentru ea, cât și pentru toți cei care ascultați, pentru că este un adevărat training în care te învață să pui în practică, să nu faci aceleași greșeli pe care le înveți în timpul jocului în viața reală. Este o proiecție a vieții tale, a succeselor pe care le poți obține mulțumită calităților și punctelor de forță, dar te ajută să înțelegi într-adevăr și condițiile care te limitează și care nu te fac să iei anumite hotărâri în ceea ce privește investițiile tale, în ceea ce privește cumpărarea anumitor proprietăți, decizii asupra investițiilor. Dar nu numai. Acest training pune față în față 10 persoane la aceeași masă care se consultă între ele, își dau sfaturi și deci reușesc să comunice și să lucreze în echipă, dar și să găsească noi idei pentru a obține investițiile sau propunerile pe care le au în timpul jocului prin cărțile pe care le vedeți în imagine, eventual. Sper să fi fost destul de ok pentru explicația acestui simulator de business, pe care vă invit cu mare drag să-l încercați. În foarte puțin timp va fi și online, deci veți avea posibilitatea de a vă găsi în online cu atâtea persoane din întreaga lume. Acum vă las cu un video care vă descrie despre ce este vorba. Din păcate, îl avem doar în engleză. Ok. Vizionare plăcută! The best online project for investment education and training of private investors. The Academy of a Private Investor. Started in 2011, it is the most effective system of training of private investors. Trainers of the Academy of a Private Investor have up to 20 years' experience in private investing. They share only practical experience. Goal of the project? To give a full understanding of the science of investing. At the Academy, you will learn how to create a major revenue of more than 1 million in 5 to 10 years. Having a small monthly income from $100 to $1,000 per month, you will understand how you can get 1,000% return from your investments per year or even more. Thanks to the knowledge gained in the Academy, you will not only create millions of capital, but also realize your wildest dreams and goals. Join the team of progressive people and get a gift that is highly demanded in the market. Ok. Totul având... Ok, perfect. Adela, suntem? E în ordine? Mă auziți? Perfect? Da, e ok. Ok, am rezolvat, am înțeles care e problema. În casa mea nu vrea absolut deloc internetul să funcționeze. Dar noi suntem românce inteligente și găsim întotdeauna soluțiile potrivite. Perfect. Având toate aceste cunoștințe la îndemână, Andrei Kavratov nu a vrut să le țină pentru el însuși, ci a hotărât să le împărtășească cu toată lumea prin intermediul unui program care se numește programul Crypto Unit. Acest program urmărește distribuirea globală a bogăților, deci vrea ca toate persoanele care intră în acest proiect să fie bogați, să fie prosperi. Dar vrea și un viitor plin de siguranță și de protecție, de prosperitate și de fericire. Iar persoanele, el vrea, fiind un visător el însuși, să facă în așa fel încât să realizeze și visele celorlalți. Acest program Crypto Unit se desfășoară de-a lungul a 3 faze și anume faza 1, prelansarea, a început în aprilie 2019, s-a desfășurat pe parcursul a 12 luni și s-au vehiculat 30 de miliarde de criptomonede în circulație.
În faza a doua, lansarea programului, vânzarea globală de token CRU, durata este deja o fază în care suntem actual. Durata va fi de la 8 până la 17 luni. Se vor vehicula 20 de miliarde de criptomonede în circulație și aș putea să vă spun că în această fază am realizat o mică parte din cea de-a treia fază și anume s-a deschis o bursă internă de schimb pentru criptomonede și s-au deblocat o parte din acestea, o mică parte din acestea. Faza a treia, ieșirea pe merchandising-ul global, înseamnă evaluarea activelor de peste 100 miliarde de dolari, durata 4-8 ani și se vor vehicula 20 de miliarde de criptomonede în circulație. Ca și informație, programul CryptoUnit are la dispoziție, este creat din nou 80 de miliarde de criptomonede de CRU, dintre care 10 miliarde vor fi conservate în fondul de rezervă al companiei. Deci, programul CryptoUnit ce îți oferă? Acces la programe de educație și formare, proprietatea portofoliului global de investiții, bonus lunar prin programul de fidelitate, posibilitatea de a obține două bonusuri, bonus de fidelitate și profit bonus, finanțare regulamentată și transparentă, creștere de valoare CRU datorită creșterii activelor, oportunitate de liberă circulație CRU pe piața globală. Să vorbim despre programul CryptoUnit, stă în picioare deoarece se bazează pe 3 piloni și anume coproprietate, educație despre care am vorbit deja, coproprietate și business despre care vom vorbi mai târziu. În acest moment vorbim despre coproprietate, care este dreptul a mai multor persoane de a avea cote părți asupra un număr de cote părți asupra unui bun comun. Numindu-se programul CryptoUnit, noi suntem deținători al portofoliului global CryptoUnit, care este reprezentat ca un fel de tort foarte mult colorat, alcătuit din multe felii, și anume aceste felii sunt reprezentate de cele 20 de sectoare de investiții, și anume, enumerăm o parte dintre ele: educație, sectorul de participare acționară în afaceri prin sistemul de coproprietate, piața acționară, sectorul imobiliar, sectorul de dezvoltare agricol, sectorul științific, sectorul de pietre prețioase și semiprețioase, sectorul de beneficență. Dar haideți să luăm câteva în parte și să vorbim despre ele. Cum vedem aici, în primul rând, suntem coproprietari în restaurante de Sushi Master, care practic este un lanț de restaurante japoneze în format de livrare la domiciliu de sushi. Obiectivul este de a construi circa 50.000 de restaurante în toată lumea în 10 ani. Un alt sector în care suntem coproprietari în procentați de 35% este tehnologia de transport inovativ. Este o tehnologie ecologică care are ca scop utilizarea unui spațiu redus de teren. Este tehnologia viitorului, să zicem. În acest moment este în construcție în Dubai, dar pentru cei care sunt curioși de a călători deja cu această tehnologie, sunt bineveniți să meargă la Minsk, în Bielorusia, unde este parcul pilot. De asemenea, compania noastră, proiectul CryptoUnit, prin intermediul proiectului CryptoUnit, suntem coproprietari în industria cinematografică Kitmar, fondată în 2005 de către Nurlan Mamachev,
Acesta a creat deja 15 proiecte de mare succes, printre care și seria Miners, dar, cum vedeți în imagine, el a creat și acest primul supererou asiatic, care se numește Dragon Man, deoarece industria cinematografică Kidmar este o inovație cinematografică este o inovație în sectorul cinematografic și de animație asiatic. Nurlan Mamachev a creat și este și fondatorul unei societăți de efecte speciale foarte cunoscută, numită Amalgama. Ok, o altă temă, un alt sector în care suntem coproprietari este tehnologia inovativă de bazalt. Cum vedeți în imaginea din partea stângă a ecranului, aceea este o imagine reală. Este o cascadă din Islanda, iar toată acea așa zisă piatră pe care o vedeți în imagine este în schimb bazaltul. Bazaltul este o piatră, o rocă vulcanică care vine fragmentată în pietre vulcanice și ce vin transformate în cuptoare și aduse la a fi fibre pentru a fi apoi folosite în diferite sectoare, cum ar fi industria navală, în construcții, în ingineria aeronautică, în industria automobilistică. Bazaltul este o fibră care poate înlocui orice tip de material existent în momentul de față. Este 100% ecologic, economic și, ca și curiozitate, vă spun că din bazalt practic se obține atât stofa, dar și mai interesant lucru, se obține făina de bazalt, din care bineînțeles nu facem pâine. Dar cu făina de bazalt reușim să redăm fertilitatea terenurilor, dar și să este ca și un fel de medicament pentru copacii de măsline, pentru a ajuta rănile din timpul iernii ale crengilor să se regenereze. O altă categorie, un alt sector în care noi suntem coproprietari datorită proiectului CryptoUnit este sectorul de metale prețioase și semiprețioase, din care face parte aurul. Noi suntem coproprietari, avem 4 licențe în India, Tanzania, Ural și Ghana, 4 licențe în ceea ce privește aurul. Gândiți-vă că numai în Ural este estimat cantitatea de aur la 870 de tone de extracție, de extras. Ca și curiozitate, nu știu dacă știați sau haideți să-mi scrieți pe chat, știți câte tipuri de aur există? În funcție de culoarea pe care o are, bineînțeles, și de aliajele cu care vin. Ok? Știe cineva câte tipuri de aur sunt? Văd că da, da, câte? Un număr, te rog frumos, Adela? Sunt 3. Nu, draga mea. Chiar te-am prins cu musca pe căciulă, cum ar zice românul. Sunt 9 tipuri de aur. Sunt 9 tipuri de aur în baza aliajului cu care sunt amestecate. Eu mă refer la aurul industrial, cel care este aprobat de London MMBA din Londra. Sunt 3. Exact, tu ai mare dreptate ce zici tu. Dar există și celelalte tipuri care pe mine m-au fascinat și când am văzut că există aurul violet. Deci violet, eu am rămas fără cuvinte, pentru că a cunoaște proiectul CryptoUnit nu înseamnă numai să cunoști ce este proiectul CryptoUnit. A cunoaște acest proiect înseamnă să te duci, să te informezi, să cunoști atât de multe, să ai atât de multe informații, nu numai în ceea ce privește proiectul. Deci eu sunt foarte recunoscătoare acestui proiect pentru că mi-a adus
atât de multe cunoștințe în viața mea pe care sunt bucuroasă de a le avea. Oricum. Mergem mai departe, scuzați-mă, totodată mă las dusă de val, cum s-ar zice. Ok. Practic, noi facem trading cu aur. Ok. Un alt sector în care suntem coproprietari este sectorul de pietre prețioase și semiprețioase. Cred că toți cunoașteți diamantele, cel puțin din vedere, dar sper ca și cineva din dragile noastre, doamne prezente în această seară, să-l aibă pe deget, dăruit de soț sau de iubit, bineînțeles. Diamantele, practic, reprezentantul companiei de producție a diamantelor artificiale se numește Vasilin Nicolaevici. Ele sunt folosite în microchirurgie, pentru instrumentele medicale, pentru lentilele de microscoape, sistemele cu raze X. De asemenea, sunt folosite în muncile de tăiere în industria petroliferă și de gaz. Diamantele sunt create de către natură. Este nevoie de mult timp pentru a fi create și nu numai, pentru extragerea lor de multe ori se pierd și vieții umane. Dar compania noastră a găsit o foarte bună, să zicem, alternativă, pentru că această companie produce diamante artificiale cu aceleași calități ca și cele naturale, dar sunt produse în laborator în 3 zile, practic. Perfect. Eu cred că, dacă nu greșesc, până aici a fost destul de interesant. Scuzați emoțiile, sper să fi fost destul de interesant. A fost sau nu? Vă rog frumos, scrieți-mi pe chat. Pentru nimeni n-a fost interesant. Ok, perfect, ok. Da, a fost interesant. Mulțumesc. Perfect, vă mulțumesc pentru feedback-ul dumneavoastră. Deci, văzând toate aceste posibilități pe care vi le dăm, cele 20 de sectoare în care suntem coproprietari, cei care facem parte din acest frumos proiect, vă îndemnăm să deveniți și dumneavoastră coproprietari al portofoliului global Crypto Unit. Veți fi suportat și ajutat și iubit de această mare familie formată din peste 1.300.000 de persoane, care vă vor învăța și vă vor ajuta să vă creați libertatea financiară, să trăiți fără probleme, să aveți câștiguri pasive care să vă intre, de care să vă bucurați cu familia dumneavoastră. Deci, noi vă invităm cu mare drag să vă realizați visele împreună cu noi, să îmbrățișați această oportunitate. Eu vă mulțumesc cu mare drag pentru că m-ați ascultat cu atenție, vă mulțumesc pentru răspunsurile dumneavoastră imediate. Vă las în acest moment pe mâinile minunatei mele prietene și deosebitei noastre top manager, Adela Fironica Precup. Ție cuvântul, Adela. Bună seara tuturor! Mă auziți? Mă vedeți? Puneți un plus în chat, în cazul în care totul este ok. Perfect. Bună seara tuturor! Permiteți-mi să-i mulțumesc lui Roxana pentru prezentarea din această seară. Faptul că am avut mici probleme tehnice, dar am continuat totuși și am insistat să ducem la bun sfârșit această prezentare, denotă faptul că nu ne dăm bătuți ușor. Avem determinare, avem voința de a face cunoscut acest proiect tuturor persoanelor care în această seară au dedicat din timpul lor ca să ne asculte. Roxana, îți mulțumesc frumos și pentru cei care nu mă cunosc,
Mă prezint, eu sunt Adela Fironica Precup, top manager în această companie, promotor și coproprietar al programului NEV, coach de Master Profi, care este unul dintre cursurile foarte importante ale companiei. Sunt și coach al simulatorului Geniul Finanțelor și responsabil pe Italia în ceea ce privește acest simulator de business. Sunt și investitor profesionist, încerc tot timpul soluții în care să pot să-mi diversific propriul portofoliu personal, pentru că în cadrul acestei companii, așa cum a spus Roxana, învățăm foarte multe lucruri, ne sunt explicate foarte multe strategii prin care fiecare pe urmă și le poate aplica chiar și în viața personală, în așa fel încât, diversificând, își creează active și poate să își realizeze încetul cu încetul libertatea financiară. Aș dori în această seară să vă vorbesc puțin despre partea de business multilevel crowd investing. Ce este de fapt multilevel crowd investing? Probabil nu mulți dintre voi ați auzit de acest sistem, așa că am să vi-l explic, tocmai pentru a înțelege mai bine diferența dintre multilevel network tradițional și ceea ce reprezintă de fapt adevărata schimbare, adevăratul avantaj a unei persoane care decide să facă parte dintr-un multilevel crowd investing. Da? Deci, multilevel network marketing, care știm foarte bine, există deja de foarte mulți ani pe piață și care multe companii foarte recunoscute îl folosesc ca sistem de lucru, au și foarte mare succes. Majoritatea, cele 10 companii cele mai cunoscute de network marketing din lume în 2018 au făcut un facturat de 42,5 milioane de dolari. Deci este cu adevărat un adevărat business multilevel network tradițional. Dezavantajul persoanelor care operează în acest sector, în comparație cu multilevel crowd investing, despre care vă voi explica imediat cum funcționează, este că persoanele care operează în sectorul de multilevel tradițional sunt în afara companiei. Practic, ei reprezintă compania, produsele companiei, dar nu fac parte din interiorul companiei. Ei nu sunt compania în sine. Da? Deci, în momentul în care eu decid să promovez produsele unei companii de network marketing tradițional, am un câștig atâta timp cât operez, cât promovez acel produs. În momentul în care am decis că nu mai doresc să fac acest lucru, eu nu mai am un câștig din partea acelei companii. Deci, practic, trebuie să-mi găsesc de lucru sau să accept faptul că eu nu sunt coproprietarul acelei companii. Doar reprezint, sunt un afiliat al acelei companii, da? În schimb, în sistemul multilevel crowd investing, da, persoanele care operează în cadrul acestui sistem sunt compania în sine. Ei creează compania, fac parte din companie, sunt din interiorul companiei. De ce? Pentru că ei promovează produsul, ei fac să crească compania, ei realizează facturatul și ei au câștigul. Câștig pe care îl împart prin intermediul dividendelor. Da? Și în momentul în care una dintre persoane decide să nu mai promoveze produsul din sistemul de multilevel crowd investing, dar dorește să se odihnească, vrea să-și iei o pauză, el nu încetează să primească un câștig. Tocmai, chiar dacă el nu mai lucrează, va primi o cotă parte din investiția pe care el a făcut-o, din câștigul pe care îl face compania, prin intermediul dividendelor pe care le deține, acele cote părți. Acum, ca să aducem un pic discuția tocmai la compania noastră, persoanele care fac parte din portofoliul global, pe care Roxana vi l-a explicat și în detaliu, au o cotă parte, prin intermediul criptomonedelor, la acțiunile companiei. Practic, sunt coproprietarii acelui portofoliu, implicit au acces la așa zisele bonus profi, între ghilimele dividende, pe care compania le redistribuie cu noi în fiecare lună. De aceea vreau să vă explic acest sistem.
este foarte bine când se lucrează în sistemul de network marketing tradițional. Dar societatea este în continuă transformare, se modifică, se adaptează noilor cerințe și noul sistem care noi îl propunem este multilevel crowd investing, unde persoana, cu cât muncește mai mult, cu atât câștigă mai mult, cu atât face mai bine să crească facturatul companiei, cu atât mai mult va avea o intrare pasivă care va asigura drumul către libertatea financiară. Există un oraș în China, se numește Huaxei, unde practic persoanele care sunt cetățenii acelui oraș dețin practic acțiuni în toate sistemele de industrie ale orașului, în companii, în fabrici, în școli, în instituții și cu cât ei lucrează mai mult, cu cât ei fac să crească valoarea acelui oraș, cu atât mai mult la sfârșitul anului au dividende tocmai din munca pe care au depus-o pentru orașul lor. Puteți să mergeți pe internet să căutați. Este foarte interesant pentru că asta înseamnă puterea unei comunități. Singur nu reușești să mergi înainte, dar împreună cu o comunitate, împreună cu persoane care au același ideal cu tine, poți să mergi înainte și poți într-adevăr să realizezi foarte multe lucruri. Încercați să rupeți o jordă și o să vedeți că este foarte ușor să o rupeți. Încercați să puneți 10 fire de jordă, vedeți, este chiar atât de ușor să le rupeți. Schimbarea în noua societate economică vine tocmai de la noi, de la cei care începem să creăm comunități care au un scop și vise în comun. Tocmai de aceea, comunitatea noastră, în 5 ani de activitate, a reușit să fie prezentă în peste 150 de țări la nivel mondial. Suntem peste 1.325.000 de parteneri în toată lumea. Am dat o oportunitate de business global foarte multor persoane care probabil nu aveau un loc de muncă și căutau un loc de muncă. Au reușit să-și găsească în companie și posibilitatea de a face carieră. Dăm informații cu privire la educație financiară, cum să-ți gestionezi capitalul, cum să-ți gestionezi banii. Un curs pe care bănuiesc că nimeni dintre voi nu l-a învățat la școală. Chiar aș vrea să fiu curioasă, puneți-mi un minus dacă sunt persoane care au avut posibilitatea să studieze în școală educație financiară. Deci văd, o singură persoană îmi scrie că nu a avut posibilitatea. Bănuiesc că ceilalți ați studiat la școală? Eu a trebuit să fac facultatea de economie ca să înțeleg puțin cum funcționează sistemul economic bancar. Ok, bine, perfect. Nu doar atât, dar compania noastră a reușit să iese și pe blockchain-ul de Ethereum. Pentru cei care nu cunosc lumea criptomonedelor, îi invit să fie prezenți în webinarele noastre tehnice, unde de obicei discutăm și aceste argumente și eventual să întrebe și sponsorul, persoana care l-a invitat în această seară, pentru că sigur are deja aceste cunoștințe. Dar ieșirea pe blockchain-ul Ethereum a fost doar un mic pas către ceea ce noi dorim să realizăm ca și companie la nivel mondial. Tocmai de aceea vă pot comunica că avem deja propriul nostru blockchain. Este în fază de testare. În curând vom avea știri foarte importante cu privire la acest blockchain. Ce înseamnă să ai blockchain-ul personal? Înseamnă să ai posibilitatea să folosești un utility token, deci propria criptomonedă, ai posibilitatea să lansezi pe piață un stablecoin, care este o criptomonedă stabilă, ai posibilitatea să creezi un security token crypto unit, care va fi practic tokenizarea acțiunilor companiei. Deci tehnologia ne permite să facem lucruri care în urmă cu 5 ani de zile nici măcar nu ne imaginam. Și cine face parte din grupul nostru va reuși să fie tot timpul actualizat
cu tot ceea ce se întâmplă la nivel mondial din punct de vedere tehnologic, economic și financiar. Așa cum vă spuneam, avem știri noi, știri foarte importante pe care compania ni le-a comunicat sâmbătă în webinarul internațional. Practic, din data de 1 mai, va fi lansat, de fapt, VIP Club al investitorului privat. Nu am să stau aici să vă explic ce înseamnă acest VIP Club. Voi discuta foarte amănunțit mâine în webinarul tehnic pe care îl vom face la ora 19, ora României. Vă dau doar câteva idei. În interiorul acestui VIP, persoanele care vor face parte dintr-un club de elită, unde vor avea reduceri la cursurile de pregătire ale Academiei între 35% și 75%, vor avea oferte exclusive de investiții, unde vor putea să evalueze cum să-și diversifice capitalul pe care îl dețin, posibilitatea de a participa la reuniunile închise ale companiei pe care le face tocmai președintele nostru, Andrei Kavratov, și unde se veți primi știri exclusive legate de fiecare sector de investiție pe care noi îl deținem, în detaliu, oportunitatea de a participa la schimburile de tokeni, deci de a vinde și a cumpăra acești tokeni în bursa noastră internă, da? Și totul va fi pus la dispoziție, fiind un VIP Club de elită, prin accesarea unui abonament ca și membru, în funcție de calificarea pe care o deține fiecare în cadrul companiei, de la 10 la $100 pe lună. Cum am spus, în funcție de calificarea pe care o are fiecare. Nu este obligatoriu să faceți parte din acest club, dar, bineînțeles, cine va face parte din acest club este ca și cum v-ați cumpărat un bilet la business class de avion. Deci veți avea servicii în plus și, bineînțeles, avantaje mult mai mari. Vreau să vă dau știrea și celor care sunteți noi, dar și celor care sunteți de mai mult timp în această companie, legată, practic, de noutatea din cadrul VIP Club. Programul de staking, ok? Programul de staking, practic, este acel program pe care poate fi accesat doar de persoanele care deja au tokenii deblocați. Ce înseamnă programul staking? Programul staking este, de fapt, un depozit unde persoana poate să aleagă să își depoziteze un număr de CRU care, în bază la interesul compus, se vor multiplica în fiecare lună. Vă dau de exemplu, s-au stabilit deja pachetele, da? Deci, pachetul care, cine dorește să depoziteze Crypto Unit pe o lună, va primi 1% din valoarea depozitată în puncte CRU. Nu în bani, în puncte CRU. Deci, puneți token, generează tokeni. Pachetul pentru o lună se numește pachetul sigur. Pachetul de 3 luni este cel cumulativ. Pachetul clasic este pentru 6 luni. Optimal va fi pentru 12 luni, garantat pentru 18 luni și cel avantajos este de 24 de luni. Așa cum vedeți, fiecare în bază de perioada pe care decide să blocheze acei CRU, va primi un procentaj din acel depozit. Cine depune pe 3 luni va avea 1,2%, cine îi va depune pentru 24 de luni va avea 2,5%. Acest procentaj care vă vine dat în fiecare lună este deja, sunt deja puncte CRU pe care puteți să le folosiți, sunt deblocate, puteți să faceți ce doriți cu ele, puteți să le reinvestiți punându-le în programul staking sau puteți să faceți trading cu ele în bursa internă, da? Sau puteți să le mențineți, pentru că vă aduc aminte că acești CRU sunt purtători de așa zisele dividende, de câștig pasiv, care vă va intra în fiecare lună. Da? Bineînțeles, inaugurarea va avea loc la 1 mai. Bănuiesc că în data de 2 mai vom avea un webinar împreună cu președintele nostru, Andrei Kavratov. Încă trebuie să se stabilească exact dacă va fi pe data de 2 mai sau mai devreme, vom fi anunțați, dar bănuiesc că va fi în 2 mai.
În interiorul VIP Club, cursurile, cum v-am spus, vor avea alte avantaje. De exemplu, puteți să cumpărați cursuri în rate. Cursuri de educație financiară puteți să le cumpărați de la 5 la 10 luni sau într-o singură plată. Și aici puteți să vă uitați puțin. De exemplu, cine nu face parte din club VIP va cumpăra un pachetul de argint, la o valoare de 200 de unit. În schimb, cine face parte din VIP Club va cumpăra acel pachet la 50 de unit. Și așa mai departe, da? Sunt avantaje pe care compania ni le-a pus la dispoziție, dar acesta este doar începutul. Sunt multe alte lucruri care ne așteaptă și vă spun sincer, abia aștept să înceapă programul de VIP Club privat. Un alt anunț foarte important care ține de dezvoltarea proiectului CryptoUnit este trecerea la a doua etapă a celei de-a doua părți de dezvoltare a programului CryptoUnit. Ce înseamnă acest lucru? Că noi acum, cum vă spunea Roxana, suntem în a doua fază, în prima etapă. Practic suntem în prima etapă din a doua fază. Haideți să o luăm așa, mă exprim mai bine. Din data de 1 mai vom trece la etapa a doua din a doua fază. Scuzați-mă, cred că m-am încurcat iarăși. Haideți, vă arăt acest tabel și cred că este mult mai explicit. Practic, uitați-vă aici, în partea a doua, deci în faza a doua, din etapa 1, unde noi suntem în acest moment până în data de 1 mai, practic cu $50 aveți 4 cursuri de educație financiară și vă vin date 333 de criptomonede, da? De CRU. În schimb, de la 1 mai încolo, aceeași cifră, aceleași cursuri, veți primi doar 250 de CRU. Ne uităm puțin la pachetul de jos, da? Bănuiesc că fiecare și-a făcut un screenshot, nu îmi fac probleme că nu o să vă uitați atent la ceea ce este în mijloc. De exemplu, pentru $10.000 aveți 25 de cursuri cu 165.000 de CRU în momentul actual, dar cu 125.000 de la 1 mai. Ok? Deci, practic, sunt avantaje. Eu vă sfătuiesc din suflet să vă înscrieți cât mai devreme, pentru că nu sunteți singurii care fac acest pas. Și compania noastră a făcut practic o statistică cu ceea ce s-a întâmplat în sistemul de multilevel crowd investing în cadrul companiei noastre în ultimul an, unde practic s-a stabilit faptul că lunar au intrat în comunitatea noastră 64.032 de persoane. Zilnic se înscriu 2.134 de persoane. În fiecare oră sunt 88 de persoane care vin și fac parte din comunitatea noastră. Și în fiecare 2 minute, 3 persoane doresc să înceapă drumul către libertatea financiară. Doresc să învețe cum să-și diversifice capitalul, cum să-și gestioneze banii, cum să lese ceva familiei, copiilor. Și asta este foarte important. Și suntem abia la început, pentru că programul CryptoUnit, așa cum a spus Roxana mai devreme, a început doar de 1 an. Vă dați cu seama ce înseamnă 1.325.000 de persoane să înscrie fiecare doar o persoană în plus. Cât de repede reușim să creștem în această comunitate și să realizăm obiectivele companiei? Tocmai de aceea, compania vă pune la dispoziție o nouă promoție, bonus expres pentru calificare 5x5. Nu este 4x4, ok? Este 5x5. Pentru cei care doresc să știe mai mult despre această promoție, vă dau un sfat. Înscrieți-vă până mâine. Înscrierea este gratuită. Veți primi cadou 100 de puncte CRU și veți avea și cursul de 8 reguli pentru investitori privați gratuit.
dar veți avea o posibilitate fantastică de a participa deja de mâine la webinarul tehnic al companiei noastre, unde vom discuta despre VIP Club, vom discuta despre blockchain, vom discuta despre promoția 5x5 și vă vom explica cum puteți să faceți în această companie să creșteți. Probabil să vă găsiți activitatea viselor dumneavoastră sau probabil să găsiți un mod în care să vă diversificați investițiile. Probabil mulți vor dori să cunoască cum funcționează sistemul de financiar, bancar și vor vrea să facă cursuri de educație financiară și tocmai de aceea, în webinarurile noastre tehnice, tratăm acest subiect. Nu vă costă absolut nimic să vă înscrieți gratuit, veți avea doar avantaje în privința aceasta. Pentru cei noi, vă aștept cu tot sufletul și cu tot dragostea mâine în webinarul tehnic. În plus, cine va decide până în data de 30 aprilie inclusiv să achiziționeze un pachet de educație financiară, nu va avea doar acea cifră pe care ați văzut-o acolo în tabel, dar va avea 40% în plus puncte cru din ceea ce acel pachet le deține. Mă explic mai bine. Aveți 1000 de cru în pachetul pe care l-ați achiziționat, veți primi 40% în plus la momentul achiziționării pachetului. Așa cum vă spuneam, noi pe România facem webinare. În fiecare marți la ora 9 ne întâlnim pentru dumneavoastră, pentru a vă explica această oportunitate, pentru a vă face să înțelegeți cât de important este să vă diversificați investițiile, să aveți acces la educație financiară și unde puteți să vă invitați oaspeții, persoane care probabil încă nu au avut contact cu această realitate. În schimb, în fiecare miercuri la ora 7, ora României, ora 19, nu 7 dimineața, avem practic posibilitatea de a face un webinar tehnic cu diferite tematici pe care le vom discuta și la sfârșitul fiecărei tematici veți avea spațiu și pentru întrebări și răspunsuri la care eu sunt în totală dispoziție să vă răspund și să vă clarific ceea ce probabil nu ați înțeles sau ceea ce probabil aveți ca și dubiu. Aș dori să vă las în compania acestui video. Ne revedem după acest video ca să ne salutăm. Acest video este practic ceea ce vă spuneam mai devreme. Îmi pare rău că încă nu-l avem în limba română, îl avem în limba engleză, dar imaginile sunt foarte elocvente, pentru că practic vă explică ceea ce am făcut în ultimul an în acest program, ceea ce v-a explicat Roxana, ce v-am spus eu, veți vedea în cadrul acestui video. Și imaginile sunt destul de elocvente și sigur nu va fi problemă să înțelegeți despre ce este vorba. Ne vedem imediat după video, da? 2 secunde cât să-l programez să puteți să aveți o optimizare a transmisiei corectă. Happy birthday Crypto Unit program. 3, 2, 1, go. We have liftoff. Big changes begin with one small step. On March the 30th, 2019, Andrei Havratov, CEO of the Academy of a Private Investor and New Consumer Community, presented his program for the creation of a global investment portfolio in different segments of the investment market. It was found profitable and was supported by people from more than 150 countries of the world. Within the first year of the program, more than 600,000 people worldwide received quality education in investing, took part in mass events held by the company, and became owners of CRU points equivalent to shares in the global investment portfolio. Only by pooling together the capital of program partners, we managed to create assets in various investments market segments and become co-owners of businesses with a high return on investment. Gold mining, Ghana, Zambia, production of synthetic diamonds, filmmaking industry, TV series, The Miners, Basalt Innovative Technologies, resort real estate in Phuket and in Krasnodar region, the restaurant chain, Sushi Master. In 1 year of work, we have opened 37 restaurants
restaurants in several major cities in Russia, Kazakhstan and Belarus. We are planning to open 1,000 more restaurants around the world. There is a total of 20 different projects already yielding a monthly profit, and Crypto Unit program itself is divided into several parts and phases, each of which ends up showing record-breaking performance. March the 30th, 2019, the launch of Crypto Unit program, and as early as April the 3rd, 2019, the transition to the second stage of development. May the 8th, 2019, the start of the allocation of bonuses within the loyalty program. November the 13th, 2019, the first accrual of the Profi bonus. January the 8th, 2020, the transition to the second part of development. January the 15th, 2020, CRU token enters Ethereum blockchain. February the 29th, 2020, the value of the global investment portfolio is estimated at $379,780,000. March the 9th, 2020, the first CRU points are released and the internal exchange between program participants is launched. Within the first year, overall, more than 15.5 million units have been allocated in bonuses under the loyalty program and the Profi bonus, and the total number of partners in the company has almost reached 1.5 million. The implementation of Crypto Unit program will result in the issue of 80 billion CRU, 10 billion of which will be retained to ensure liquidity. When the value of the project's assets will be more than $100 trillion, Crypto Unit market value will reach more than $1,250 for 1 CRU. By the end of the program, the Profi bonus is expected to be within the range from $1 to $50 for 1 CRU. Now you are ever close to completely changing your life. Crypto Unit program is one small step towards your well-being and one huge leap for mankind. Start acting. The time has come. Da. Haideți că la sfârșit mă lasă să vă salut. Uitați-vă. Ați văzut? Așa cum ați văzut și în acest video, practic acea mulțime pe care ați văzut-o în acel stadion imens, vă pot spune că este reală. Sunt partenerii noștri care au fost prezenți anul trecut în India, la aniversarea de 5 ani a companiei pe piață. Am fost și eu prezentă, am avut și eu onoarea să urc pe scenă, să reprezint România. A fost o emoție foarte puternică, am fost foarte mândră de acest lucru și tocmai de aceea mi-am propus în acel moment că trebuie să duc acest proiect, să-l fac să-l cunoască cât mai multă lume în România. Pentru că România are potențial. Eu aș dori doar să vă rog să reflectați în această seară. Practic, ar fi bine să nu dormiți în această seară, dar să vă gândiți cum ați putea dumneavoastră singuri să reușiți să vă diversificați portofoliul global pe care îl aveți. Ați putea să reușiți să faceți ceva măreț, singur, sau e mult mai ok împreună cu o comunitate, cu o companie care are deja un scop bine definit, are deja instrumentele pe care vi le poate pune la dispoziție să vă realizați acest obiectiv. Faceți o analiză. Fiți sinceri cu voi înșivă și dacă răspunsul este că da, într-adevăr, vreți să faceți parte din această oportunitate, sigur mâine în webinar ne vom reîntâlni. Vreau să vă mulțumesc mult pentru prezența dumneavoastră în această seară. Mulțumesc celor care sunt noi în această seară, am văzut că sunt persoane noi. Mulțumesc staffului care este format din Ludmila și din Nicolai și colegei mele, Roxana. Vă mulțumesc mult de tot pentru prezență, pentru dedicația pe care ați avut-o, pentru timpul pe care mi l-ați dedicat și o las pe Roxana să spună ultimele cuvinte. O seară plăcută vă doresc tuturor! Eu cred că Adela a zis deja tot. Ea este întotdeauna numărul 1. Vă dorim o seară plăcută și vă invităm să faceți parte din această minunată familie de peste 1.300.000 de persoane. Haideți să ajungem, să facem un mic efort, să ajungem la cel puțin 1.500. Într-o săptămână, vă rog frumos. Ok? Vă mulțumim! Să aveți o seară plăcută! Vă așteptăm numeroși! O seară plăcută tuturor! La revedere!
Doamna Angela, văd că aveți întrebări de pus. Vă rog frumos să reveniți mâine în webinarul tehnic, unde chiar vă sfătuiesc fiecare în parte să vă scrieți întrebările, să nu le uitați în momentul în care vreți să mi le puneți. Bine? Vă aștept mâine în webinarul tehnic ca să-mi puneți toate întrebările de care aveți nevoie și sunt la dispoziția dumneavoastră să clarific orice situație. Da, mâine seară la ora, da, aveți dreptate, la ora 19, ora României. Eu sunt cu orarul Italiei, îmi cer scuze. Adela, trebuie să schimbi fuz orar. Mă mut în România dacă mă lasă ăștia să plec. Da, noi sperăm să ne întoarcem cât mai repede acasă, să știți, așa că ajutați-ne, dați-ne o mână de ajutor. Haideți să devenim o comunitate extraordinară în România. Să venim acolo, acasă la noi. Gata, am terminat. La revedere, mulțumim. Veți avea toate informațiile necesare pe grupul de WhatsApp și de Telegram, da? Cu privire la webinar și la ceea ce se întâmplă în companie. O seară plăcută!